Numerologia, arta interpretării și semnificației numerelor, a fascinat oamenii de-a lungul istoriei și a jucat un rol important în culturi și credințe din întreaga lume. De la civilizațiile antice până în epoca modernă, numerologia a evoluat și s-a adaptat, influențând modul în care oamenii percep lumea și își înțeleg destinul. Vom explora în continuare etapele importante din istoria numerologiei. În civilizațiile antice, precum Egiptul, Mesopotamia și China, numerele erau considerate a avea puteri mistice și semnificații sacre. Egiptenii foloseau numerologia în construcția piramidelor și în practicile lor religioase. În Mesopotamia, sumerienii foloseau numerele în astrologie și în divinație. În China, numerologia era strâns legată de sistemul I Ching, o carte de consultare divină care folosea hexagramele și numerele pentru a oferi ghidare spirituală. Chiar dacă există fără îndoială conexiuni între numerologia de astăzi și practicile din India antică în Vede și China în I Ching, este larg acceptat că Pitagora este adevăratul părinte al numerologiei. Trăind în Grecia antică în jurul anului 550 înainte de Hristos, el a fost descris ca unul dintre cei mai influenți oameni care au trăit vreodată. Esența gândirii sale despre numere este încorporată în lumea noastră modernă. Fiul unui tăietor de piatră de pe insula Samos, îl cunoaștem ca matematician, vegetarian și păstrător al misterelor egiptene. Venera atât de mult numerele, încât a consacrat o școală mistică în numele lor, predând despre numere și cum acestea descriu frumusețea, armonia și ordinea lumii. Pitagora credea că numerele sunt fundamentale în structura universului și în înțelegerea realității. A dezvoltat conceptul de numerologie pitagoreică, care atribuia valori numerelor și folosea calcule numerice pentru a interpreta aspecte ale vieții și ale universului. Ideile sale au fost preluate și dezvoltate ulterior de alți gânditori greci și romani. Istoricul roman Suetonius, care a trăit în anul 121 înainte de Hristos, ne vorbește despre gematria. Gematria este o teologie științifică a iudaismului care studiază cuvintele scrise în ebraică și le atribuie valori numerice. Este una dintre metodele de analiză utilizate în Cabală. Populară dinainte de venirea lui Hristos, practica, așa cum a fost folosită în construcția celebrului zid al lui Sargon, implică dezmembrarea cuvintelor în literele lor componente și apoi folosirea unui algoritm predeterminat, asociind acele litere cu numere, ceea ce ne permite să extragem înțelesuri noi din cuvintele originale. Practica există neschimbată și în ziua de azi, unde numerologii descompun vocalele și consoanele din numele unei persoane pentru a găsi lucruri precum numărul expresiei și al dorinței interioare, dezvăluind astfel indicii puternice despre personalitate. În Evul Mediu, numerologia a fost strâns legată de alchimie, astrologie și cabala evreiască. În această perioadă, numerele erau adesea folosite pentru a decodifica texte sacre și pentru a ghida alegerile personale și cele politice. În timpul Renașterii, interesul pentru matematică și simbolismul numerelor a crescut, iar numerologi renumiți precum ar fi Johannes Kepler au explorat conexiunile dintre numere și fenomenele naturii. În secolele de după căderea Imperiului Roman de Apus, se crede că multe dintre învățăturile originale ale lui Pitagora au găsit un nou cămin mai întâi în Bizanț și apoi mai departe la Est, unde au fost aplicate cu interes și dezvoltate în cadrul creșterii credinței islamice. Practica îndelungată a gematriei a fost încorporată în disciplina în plină expansiune a cabalei. Folosind reprezentări precum arborele vieții, cabaliștii susțineau că întreaga viață este o manifestare a numerelor de la 1 la 10.
Folosind din nou gematria, acești oameni petreceau mult timp examinând cărțile Vechiului Testament. Fiecare literă a alfabetului ebraic nu numai că corespunde unui număr, dar reprezintă și un principiu. De exemplu, litera Alep A dă numărul 1, dar reprezintă și principii precum viața, respirația, puterea și sursa. Cabaliștii ebraici credeau că citirea textului Vechiului Testament, având aceste asocieri în minte, dezvăluia noi straturi de înțeles și îi duceau pe căutători dincolo de litere. În timpul iluminismului și a Revoluției științifice, interesul pentru numerologie a scăzut, iar aceasta a fost privită mai mult ca o pseudoștiință decât ca o disciplină legitimă. Cu toate acestea, în secolele 18 și 19 au apărut mișcări de renaștere a interesului pentru numerologie, odată cu revigorarea interesului pentru ocultism și spiritualitate. În prezent, numerologia a cunoscut o renaștere a interesului, mai ales în rândul celor interesați de spiritualitate, dezvoltare personală și metafizică. După cum știm, numerologia oferă interpretări ale numerelor personale, cum ar fi numărul de destin sau numărul de viață, pentru a oferi ghidare în luarea deciziilor și în înțelegerea de sine. Numerologia, așa cum o cunoaștem astăzi, se bazează pe toate aceste rădăcini și a fost de asemenea puternic influențată de lucrările realizate în timpul mișcării gândirii noi, de la sfârșitul secolului al XIX-lea. Numerologia poate fi folosită ca modalitate de a-L cunoaște atât pe Dumnezeu, cât și pe noi înșine. Geniile din domeniul matematicii practică numerologia prin discipline precum teoria numerelor. În acest sens, numerologia rămâne, așa cum a fost întotdeauna, un studiu al energiei, frecvenței și vibrației. În concluzie, istoria numerologiei este una lungă și complexă, reflectând preocupările și credințele umane de-a lungul timpului. Din antichitate până în zilele noastre, numerologia a continuat să fie o sursă de fascinație și contemplare pentru mulți oameni din întreaga lume. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.